Eu nu susțin că sunt de acord cu acest război și nu sunt de partea lui Putin. Dar vă reamintesc un singur lucru, că încă de la începutul nu a fost nici măcar un singur președinte american care să nu invadeze și să nu bombardeze o țară în lume. Nu au fost niște războaie simple, au fost niște războaie sângeroase în care au murit copii și civili nevinovați. Deci, vi amintesc, Truman și Eisenhower, războiul în Coreea; Kennedy, războiul în Vietnam și invadarea Cubei; Johnson, invadarea Republicii Dominicane; Nixon, bombardamentele în Vietnam și Cambodgia; Reagan bombardează Tripoli; Bush senior invadează Irakul și Panama; sub președintele Clinton, războiul în Somalia, războiul în Serbia, Afganistan și Sudan. Și acum atenție, Obama, care a primit premiul Nobel pentru pace, atacă Afganistan, Irak, Libia, Siria, Yemen, Pakistan și Somalia. Deci, va ajunge înainte de a judeca pe altcineva? Și acum eu vă întreb un lucru. Eu recunosc, Putin este un cretin. Ok, războiul nu trebuie făcut. Dar dacă Putin, de exemplu, s-ar fi dus într-o țară în graniță cu Statele Unite ale Americii și ar fi pus baze militare, ce ar fi făcut americanii? Ar fi venit la el cu trandafiri sau l-ar fi atacat? În plus, cu dărâmarea zidului din Berlin în 1990, americanii au semnat un act la Minsk prin care promiteau și jurau că nu se va extinde NATO în țările din Est cu niciun centimetru. Această promisiune, acest jurământ nu a fost menținut. Știm cu toții că astăzi NATO s-a extins în alte 14 țări din 1990 încoace. Deci dacă ei au semnat acest jurământ, de ce nu și-au menținut promisiunea? În plus, astăzi, președintele Americii vrea ca Ucraina să facă parte din NATO. Și atunci eu, ca persoană simplă, mă întreb pe americani. Cine îi sancționează? Pe ei, pentru tot ce au făcut în lume. De ce nu i-a sancționat nimeni? Vă spun eu de ce, ca persoană simplă, pentru că se vrea o nouă ordine mondială, o nouă ordine politică, economică și militară în lume. Și știm cine vrea această nouă ordine. Și o altă întrebare tâmpită pe care mi-o fac și nu găsesc răspuns. În 10 ani de zile Ucraina a bombardat Donbass, omorând civili. De ce nimeni în acești 10 ani de zile nu a intervenit?